în afară. Da? Da. Foarte frumos. Delia, de ce ai ales pianul? Pentru că atunci când cânt mă simt cu totul altfel. Am o bucurie în mine. Am observat că tu te-ai implicat în mai multe activități artistice. Da. Ești și în corul Ceafărul de la Palatul Copiilor, ești și dansatoare la Coasa Dance, ești și actriță într-o trupă de teatru. Mai nou ai compus și o piesă nouă, Dansul Fluturilor, dacă nu mă înșel, da? De unde atâta pasiune pentru muzică și pentru artă? Păi, în afară de școală, eu mă relaxez făcând atâtea activități. Și Pe cine moștenești? Pe mamă sau pe tata? pe amândoi. Bravo și multă baftă! Mulțumesc! O avem alături de noi pe Raluca Ioana, o altă pianistă în devenire, talentată. De ce ai ales pianul, Ioana? Fiindcă eu cântam la calorifer când eram mică. Și pe viitor ce vrei să te faci? Profesoară de pian. Să o întreci pe Ina. Da, Să-i fii concurentă. da. Bravo, multă baftă! Mulțumesc! Doamna Ligoțchi, sunteți mama Deliei, o fată foarte talentată, un artist complet. De ce ați adus-o la pian și nu la alt instrument muzical sau la un alt sport? Cu pianul a început întâi a fost intenția de a-i ocupa timpul într-o vacanță de vară și apoi n-am mai putut să o desprindem de la pian, deci i-a plăcut foarte mult. Și fiind pasionată, observând că e pasionată de muzică, am lăsat-o în continuare la pian. Ce spune mama Ralucăi? Cum de v-ați îndrumat fetița către pian? Am observat că are talent, tatăl a testat-o și tatăl are un pic de talent și am încercat să vedem dacă reușește să facă performanță sau să ajungă la un anumit nivel. De la mamă ce a moștenit? De la mamă, nu știu, eu știu istețimea, probabil. De la tată nu, doar talentul artistic. Talentul artistic doar de la tată, că mama nu are talent. Dar mama o îndrumă frumos spre pian și o ascult întotdeauna cu plăcere.